Frumusețea, dar tu, mămica, de când mănânci roșii? Și roșii mănânci, mămica? Cât mănâncă firul? Cât, mămica, mănâncă o blană? Ții părul, ții blana. Cum mănâncă, mămica, o blăniță roșie? Cum se uită la mine când mănâncă roșii? Frumusețe, de ce ai, mămica, ochi pufos? Mămica, voi mâncați extrem de mult.